Ok, deci salutare tuturor și da, de data asta am ales câștigătorul dintre cei doi care au comentat și este Sonic XX, Sonic XX HD. În fine, deci Sonic, da, ai câștigat un cont de Livebot, Ampel 1024 de bănuți, cam așa, nu mai știu sigur, dar oricum 1000 sunt sigur. Și da, ca să spun contul, ca să nu afle toată lumea, să-mi dai Facebook-ul tău în comentarii. Și da, te adaug eu și o să-ți dau pe privat mesaj cu contul și alea. Păi da, cam atât și cu acest video, sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Pa!